Salutare, nume sunt Bogdan și am o veste bunicică pentru mine. N-am mai plecat pentru că verișorul meu s-a îmbolnăvit. Da, și e bolnav rău de tot. Da, și mai am încă o veste bună. Eu nu o să mai fac seriile alea de Minecraft cu episodul 1, episodul 2, episodul 3. Știți cum e... Cum să vă spun eu? O să fie tot așa ca cele serii, doar că o să... Cum să vă spun eu? Nu o să mai fac episoade de alea. O să fac episoade de lumea lui Bogdan, pentru că așa este numită mapa. Și este sezonul 1, episodul 1 din lumea lui Bogdan, Minecraft PE. Da, după cum o să vedeți, la început va fi un intro cam puțin șmecher, nu știu dacă vă place acel intro, dar mie intro îmi place. Mie îmi place, n-am ce să zic. Da, și 4 gaming ălea, hai să tacă el din gură că mă piși pe fața lui de handicapat. L-am înjurat pe Andy pentru că l-am înjurat pe Andy, na, ce se bagă el? Mă piși pe fața lui, să tacă drecul din gură. Poate vrea să mă piși pe nație lui de retardat. Nu vrea dracu să da. O și enervează. E prost, vai de capul lui. Cu restul n-am nimic cu aia care m-au înjurat. Dă-i naibii pe aia. Dar cu 4 gaming mă piși pe el de handicapat. Ce are cu mine? Ce se bagă el? Că ce, că e fan Andy? Na, eu nu sunt fan Andy și îl înjur cum vreau eu. Nu-mi place Andy pentru că înainte îmi plăcea, dar nu mai îmi place pentru că când a fost Andy la DreamHack, am fost și eu acolo. Și am fost la el să facem o poză și să fac o poză cu el și n-a vrut. A fugit repede când m-a văzut. A văzut că mai eram încă vreo 4-5 copii acolo, de că vrea să facem poză cu el și n-a vrut. Și de atunci nu mai plac eu pe Andy. De asta. Să-l ia naibii de handicapat, ipocrit. Mamă, ce om, și enervat. Doamne. S-a băgat el repede ca musca în lapte. Ce pizda mă si se bagă el. 4 gaming. Ăla. Să n-ai de prost. Da, am lag. Ce? Unii au spus în comentarii că ai lag. A zis unul, nu mai știu cum îl chema, ce pula mea ai lag. Da, am lag. Ce? Ce se întâmplă dacă am lag? Se va repara. Nu va mai fi chiar așa de mult. Deșteptule. Nu deștepților. Oamenii sunt deștepți. Aia care îmi dau like-uri sunt deștepți. Adică băiatul ăla care a zis like bro e cel mai bun dintre toți. Sunt sigur. Stați un pic. Gata, lume. Aveam nevoie la toaletă. Deci da, eu nu mă mai... De ce să mă enervez eu pentru un ipocrit și jumătate? Ia, hai să mă lase în pace. Ce s-a băgat el între mine și Andy, da? Eu vorbeam ceva cu Andy și repede eu înjuram pe Andy acolo și el repede taci mă dracu de handicapat ipocrit sau cum i-a zis acolo.
Mă și enervat. Sunt nervos acum. Din vina lui. De să nu-l mai prind că comentează la videourile mele, că mă piși pe fața lui. Deci da. Nu mai vorbesc curat. Ce m-a enervat băiatul ăla? Acum am spus de ce nu jur pe Andy. Dacă sunteți fan Andy și să vă uitați la videourile mele, acum am spus de ce eu îl urăsc eu pe Andy. E un nesimțit. Și se dă și mare și tare. N-ați văzut că într-un videoclip de mai de mult, n-ați văzut că ne arăta când filma că el are numai audiuri? M-a și enervat atunci. Zici că se dădea mare. În episodul ăsta voi face o jumătate. Bun, nu jumătate, eu voi face casa, un sfert din casă și în episodul următor voi face celălalt. Sau dacă o apuc, fac toată casa, dar nu cred că apuc. O să vă învăț toate astăzi. O să vă învăț cum să vă puneți un intro la începutul videoclipului. Crafting, așa. Cred că vor apărea și episoade cu Minecraft cu Dani. Dacă o să vă referiți care e Dani, că e unul care e pe YouTube, care scrie, care mai e așa, Minecraft cu Dani. Am un prieten pe nume Dani și are și el Minecraft. Și... da. Ne jucăm amândoi. Cred că îi vom încheia episodul. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, share și să vă abonați. Un băiat, un prieten de-al meu, mi-a zis că de ce nu fac videouri mai lungi. Nu fac videouri mai lungi pentru că am o problemă. Pot să fac doar de 15 minute. Și m-a întrebat că de ce fac doar de 15 minute. Am o problemă cu YouTube, să știți. Și m-a întrebat că de ce nu fac 15 minute. Nu fac 15 minute pentru că în 15 minute ce să fac? Că ați văzut, un băiat mi-a zis în comentarii, lasă-te, încă unul mi-a zis, du-te, m-a jurat la 4 Gaming, că de ce nu jur pe Andy, nu spus de ce nu juram pe Andy. Și așa mi-au mai spus prieteni că de ce nu fac videouri mai lungi. Le-am spus, am o problemă cu YouTube, pot să fac doar 15 minute și m-au întrebat de ce fac doar 15 minute. Pentru că v-am spus, unii mă înjură, alții îmi spun lasă-te de YouTube că faci numai porcării. Deci da, de ce să mai filmez dacă îmi ziceți asta? Deci da, dacă v-a plăcut lăsați un like și să vă abonați. Pa, pa!